De ce mă simt tot timpul obosită? A întrebat ea strângându-și aripile. Pentru că eu mănânc, a spus el, din umbră puțin că puțin. Cine ești tu? Sunt frica ta de a fi singură, sunt dorința ta de a fi aleasă, sunt rana veche pe care ai numit-o iubire. Ea a tăcut. Și dacă te scot afară, atunci mor, a răspuns simplu. Nu pot trăi în lumină. L-a luat în palmă, nu cu furie, ci cu claritate. Te-am ținut pentru că mi-era teamă să zbor fără tine. Eu n-am fost puternic, a spus viermele, tu ai fost rănită. I-a deschis palma, aerul a intrat, cerul s-a apropiat. Viermele s-a zbătut o clipă, apoi a dispărut așa cum dispar lucrurile care nu mai sunt rănite. Și acum? A întrebat ea. Acum faci ce face o pasăre, a răspuns, liniștea a zborit și a zburat. Nu pentru a scăpa de ceva, ci pentru că asta era natura.